pagina servicii. Având clinica nou creată, putem vedea că nu avem multe servicii și categorii. Ele trebuie să fie adăugate. Dacă este necesar de o categorie nouă, apăsăm butonul Add Category, introducem denumirea categoriei și apăsăm Salvează. Pentru a crea un serviciu nou, apăsăm butonul Add Service. Denumirea și descrierea serviciului, setarea prețului și a valutei se atribuie îndeplinind ferestrele corespunzătoare. Este important să fie setată durata medie a serviciului, accesând butoanele plus și minus sau utilizând tastatura. Această durată va fi reflectată în calendar. De asemenea, se selectează categoria la care se atribuie serviciul ce se creează. Descrierea se introduce opțional. Acum trecem la opțiuni de catalogare a serviciului. Serviciul general este unul ordinar, serviciul prioritar este orice serviciu care necesită prioritizare, de exemplu, un caz de urgență, plata în rate. Pentru serviciul dat se oferă posibilitatea achitării în rate. Această catalogare va fi luată în considerație în evidența salarizării doctorilor. După ce am completat toate câmpurile, apăsăm butonul Continuă. Înainte de confirmare, putem alege pentru ce doctor va fi valabil acest serviciu cu un alt preț. Dacă prețul este unul constant, atunci putem să nu selectăm nimic. Acum apăsăm Salvează. Astfel, noi am creat un serviciu nou pentru o categorie. Fiecare serviciu existent poate fi redactat accesând butonul 3 puncte. Aici găsim Șterge sau Modifică.